Urmărește toate meciurile din Liga 1, din orice colț de lume, pe primaplay.ro. Ce la margine pentru Ovidiu Popescu, Florinel Coman, foarte bună pasă liftată pentru Florinel Coman și un șut în transversală a lui Tănase, după o combinație splendidă. O dată faza. Corect, în teren, Tănase. Tănase și cu Octavian Popescu sunt în pericol de a se întâlni cu suspendarea dacă primesc cartonaș galben în această seară. Ori Tănase a aruncat Ovidiu Popescu. Penalti. Și FCSB are încă o lovitură de la 11 metri. Este a 14-a lovitură din punctul ăsta. Dar e greu de înțeles insistența cu gol și mai mare. Tănase în fața lui Nicle. Gol! Cu noroc, din bar în bar aproape. Dar îl folosesc pe João Miguel. Nu știu ce mai trebuie să demonstreze. Turda era lângă el. Da, ce pasă! Offside. Când a dat și mare, da. Este offside. Să mai. Este Târnovanu. Da, vine greșeala lui Târnovanu, pe care așteaptă de mult rivalii lui. Greșeală mare a lui Târnovanu. Dar a vrut să îl vadă țâșnind pe acea parte. Coman în careu. Olaru pentru 2-0. A fost omul meciului cu FC Argeș la acel 3-2 din Trivale. A făcut tot ce trebuia pentru echipa lui în acel joc. Darius Olaru, iată-l marcând acum. Nu, Coman și-a făcut-o pentru el. Coman și-a făcut-o pentru el. Apare însă Olaru și e clar, mai bine plasat. Edjuma era în poziție de vârf la faza asta, multă mișcare. Greșeala lui Cristea. Nu, iese Târnovanu și reușește să agațe mingea. Fost convins. Are noroc. Putea să iasă mai rău. Dacă apuca să dea mingea pe lângă el, nu doar că ar fi fost gol, dar Târnovanu l-ar fi lovit, l-ar fi atins pe Said și ar fi fost eliminat. L-am mai văzut în câteva meciuri, ieșind foarte în zona a piteștenilor, centrare și este gol! Gol marcat de Iulian Cristea. Cu Târnovanu. Dar aplauze merită și Tănase, nu pentru neapărat pentru lovitura asta, pentru cum a bătut lovitura de coș și pentru cum a scos-o. Și nu l-am văzut. La urmă mingea. Și intrare a lui Cristea. Fie de neatenția sa, fie de neatenția coechipierilor. N-a uitat suporterii roșialbaștri. Contribuția extraordinară lui Cristi Tănase, șutul lui Olaru! Wow, ce gol! Și tot cu stângul. De reporterii noștri, câte goluri cu stângul are, câte cu dreptul. Că sezonul trecut clar a avut mult mai multe goluri cu stângul. El fiind dreptat. Perfect. Și este unul dintre puținii jucători. Cel care va veni, meciul de la Craiova. Sprintul lung al lui Cordea, ce pasă dă Cordea și șutul lui Iani Stoica se duce alături, dar era offside. A fost.